Bun. Salut, bine v-am regăsit un nou vlog. Dați De follow. un Facem an. 50.000. Cam un an că am fost în Franța. Eu așa. 5 luni. El 5 luni, că el mai a făcut că a fost în România, săracul de el. Da bine, gata. Și facem un nou vlog cu Battlefield. Battlefield. Și ne dă... O provocare. Și uite, dacă dau eu o tură și... Doar știți regulile că mai ați văzut. Eu dau o tură și el nu dă deloc, provocare. Și el dă o tură și el o tură, repetăm. Dă o tură, el dă de 2 turi. El a câștigat. O începem. Gata, bun, ai lungit-o, bun. Bun, Hai. să începem. Da, stop, ce vreți voi, hai. Trebuie să ne o suc cu uic. Bună. Așa. Ce măsoare, hai să mă de Axana, bine că am întors în invers. Noi ies telefonul. Stai să duc pahar. Am dus să ce-l bată. Dacă nu dau 10 din una. Cea, senior. Dior. 5.000 de euro. Bine, lasă, hai. Dior. Hai încoace, un și doi. Bun. Unde eu sunt primul? Nu știu ce Apollo. Nu greale provocări. Wow, cu de-astea să ne murdărim. Mai știi tu, mai așa. Bun. A, nici nu l-am prezentat, dar trebuie să ne prezentăm. Nu treabă, dă-i că știi lumea. Ce bine, dai. Ce mână ai, bă. Că semn că stângaci, mă, de fapt. El de fel e stângaci. Piciorul, el stângaci. Știți? Mamă, după tine și după mine. Bun, am murit. Trebuie să poți face în gal, dacă va. Dar nu mai poți. Ce provocare e? Însă să vadă și că așa. Așa câte timp să le vedem, tu știi? Hai, hai mă dă provocare. No, hai, te provoc. Am 3 provocări și... Stai să văd ce am eu pe aici. 3 provocări și... Ia, ține. Urmează mai fă-te mare. Da. Nu te punem stop. Te dau o tură cu roba. Mă, când... Bun. Te dau o tură cu roba până în față la Michel și înapoi. Nu, mă. Bă. Bun, una. Bun. Încă două. Și le tros mine leg una. Să te arunci în cap de pe gard. Nu, mă, asta e imposibil, altceva. Una, tot așa. E imposibil, ești nebun la cap. Nici Mr. Beast, nu știu. Să sui pe acoperiș. N-ai cum, pe unde? Dacă vrei pot. Pardon. Bine, a doua încercare nu vrei, bun. Și a treia, să te duc cu roba până la... Nu, mea. Alta, mă, păi ori... Să te sui acolo sus și să stai pe burtă. Băi, tu ești dobitoc, cum să te sui, mă, pune... Trei, care vrei? Bă, pune... Să te sui pe acoperiș. Nu mai fac nimic. Bă! Stai, trebuie să opresc. Ce fac? Bine, te duc cu roba până în față. Așa, se pune. Ha? Du-mă încolo, până... Dar tu nu, că tu nu știi. Hai. Nu, hai. Nu te scoate afară. Mă duci la cupacul ars, bun? Nu mai eu vreau încolo. Nu încolo. Care oameni și să râde din noi, nu. Ce faci jac ai, bă? De unde ai furat-o, mă? 2000. Bă, ești nebun? 100 de euro. Ce a lui? Na bine, stai, că nu mă suie șenie, bă, eu sunt alb. Eu... Pui ceva, ești nebun la cap. Hai, ia ceva, dar nu mai eu. Nu. Aici e magazelul Bogdan IBM. Ești nebun? Păi eu mă suie așa, ca el. Păduche. Hai încoace. Să știți că mai dau o provocare, se îmbracă în sac, îl pun în robă și pe aia zic că mă duc și arunc mortul. Dar încolo, mă. Mergem încolo și-l arunc din robă. Nu te arunc. Bă, dar prima dată pune-te în robă. Telefonul închis. Bă, pe dincolo, că aici trebuie să conduc eu. Hai că țin roba. Nu mai e așa, mă. Nu, hai. Da, mă, bag, stai că nu văd nimic. E următoarea provocare, băgăm 5 sac, unde vrei. Nu, bun, nu pune-te. Bine, dar scoți în drum, hai mă, cum faci? Oprește, e prea mult. Pune-te în robă, Până unde mă duc? până la cupacul și înapoi. Oprea. Pune-te în robă și ia. Bă, dar nu mă schepi. Nu. Cam telefonul. Telefonul. Meargă stânga-dreapta.
Haram mare ăsta, mă, să știți. Ia așa. Bă, opre. Opre, mă, cum fac? Ce fac? Opre! Eu... Hai, suite! No, ține. Întoarce să te duc până la copacul ars. Aici, tofuliță. Dacă nu știi ce este copacul ars, o fulgerat în el și o ars. Da, dă-te încolo cu mașinile tale. Mă sui... nimic. Îi da, mă sui pe casă. Fac. Hai. Nu, nimic. Bă. Ia, îmi vezi cine-i spate? Nu, no, gata, mai fac nicio provocare. Nu l-am dus până la copacul ars, l-am dus, bun. Opre, bun, pune pe stop. Uitați-l! Bine, opre, nu prea mult. Bă, da, greu e în robă ăsta. Da, pe când fi mort. Ține. Îmbrăcat la paradă. Bă, de aici nu-i bună parte, treci. Săracul ce ești. Nu, ia, ce provocare zăm? Stai, să vedem. Câte băga? 2. Reject. Bun. Ce provocare să mai dau eu lui? Mai frumos, dar așa, care le putem suporta și noi, mă. Da? M-am filmat și fără, mă. Unde să filmezi până te gândești tu? Mâna acum dus Bogdan, pune pe asta dus Danu. Aproape bun, stai, ține. Iau de pe Gretă Rom. Ia mult! Iau. Vede? Pispi alb, ești bun. No, hai bă, de pe ăsta! Ai, capne. Ne filmează? Nu pune pe tu, că nu ca să fac aproape. Ia, mult! Nu se vede. Fă, mă, să se vadă! Sau dacă te mai pui. Bun. Și aici ca... Fă și aici, da. Peste tot, și pe frunte. Peste tot. Și n-ai văzut să te speli până la finalul video. Mai! Pe aici nu se vede. Așa, sper. Copic. Secunde, aici. Gata, mă. Hai că e ok. Sus-o. Dacă-s frumos așa, nu, hai. Unde hai eu? Tu vezi, mă, că ai mână de ce? Făcut bossă. Bun. Nu ară rău. Bă, dar dă-te în culo cu mâna. Bă, luați aici mâna. Ce? Imediat! Bă, ce nu mă. Nu mâncăm atunci dacă e boce. Nu, hai, bun. Stai că mai am așa. Bun, ține. Hai, că nu știu ce provocări să mai dau. Se arată. Bine, da. Să dai un pumn tare în copacul ăsta. Bă, am zis, tăi tu care le putem. Fa, bă, că n-ai cum. Ești nebun, alța, bun. Încă două. Și pe gard în picioare. Ai, de cap meu. Bun, încă una. Și pe aia să te arunci direct de pe el. Încă una am zis, mă. Bun, și să pe scară direct în acoperiș. Da. Hai cum să pe gard. Da? Te sui și te arunci direct în picioare, te arunci. Direct în picioare te arunci. Sunt două pistrole, Să știți, gardul e cam mare, 1,70 m. Mai, am eu 1,75 m, cam așa. Suite! Bă, cu sau. Ha, nu. Te sui și pe aia te arunci direct în picioare. Așa, bravo. În picioare te sui. Și pe aia te arunci direct în picioare. Nu, bă,
Mă, trebuie să te stui în picioare și să te arunci așa. Bă, să te uite ea cu ster, să sară de la 1,80 m și apoi sări eu. Hai, aruncă-te. Hai, am filmat. Filmează. No, bun, hai. Hai că e bine, bine. El nici nu pot să-i dau de la greu. Hai că tu ai mână. Ai mână. Să vezi ce Nu, ai luat-o. era jos. Din nou, hai. Da, da. O, mamă, a scăpat. Hai, mă, dădeai una și acum. Nu văzut ce provocare să ai pasă. Hai că fă regele până acum. Hai încă cât-o, hai încă. Stai că n-am dus-o. Te bați frumoasă și faci ca câinele. Bun, mai încă două. Hai. Ia saltă de acolo. Da? Bun. Și o pui în sus și stai așa. Îți dai tricou de sus așa. O, dacă are de sami mor. Nu? Bun, încă una, bă. Doamne, ce bătaie dau. Dar știi ce faci? Mă iei la mala la mașină și zici, îmi dai și mie o țigară, că e tati. Ha? Zici? Măi, la mala și zici, îmi dai o țigară, că îi trau la tati. Nu, hai. No, alta, mă, că nu, asta nu facem asta, mă, asta. Nu, mă! Îi zici dacă îți dau brichetă 2 minute. Bun? Da, dar nu cred că mașină, mă. Nu, bine, tu fă ce vrei, du-te. Dacă nu, ți-ai cu masă. Nu te duce, mă. Plus copac. Hai, coace! Dar tu nu e, bă, să... Hai încoace. Hai încoace să dau altă provocare, că nu-i bine, nu-i bine. Hai, ce provocare. Bun. Bun. Pornești drujba? Nu pot. Bun, nu pot, da. Dar știi ce faci? Mai ia un birou și stai așa 10 secunde. Știi că cam de bine, știi? No, hai, stai așa, faci așa. Da? Bun, hai ce-am făcut eu cu văsăca. Așa, du-te. Ia, du-te la ala, că meu să mai fain. Are parfum de ala, știi tu. Amu, când e mort. El de ăsta miroasă. 1, 2, 3 și... Fa așa mai aproape. La pneu că nu miroasă deloc, mă. Și am zis că la ăsta miroasă. Eu la celălalt. Bun. Hai ca să o fă o provocare de 2 lei. Hai să... Mai e o mână, de ce? Hai că e bun cea. Ma. Ce dai? Stai, nu, da, nu. O și după aia, că n-am filmat. Cum ai aruncat-o. Și după aia. Tii, bă. Hai că perturbăm, ții de suc, cum mai poți, ce provocare mi-i dai asta, mă. Dar nu știu. Îl bag sub masă sau e când le îmbrață. Bun, hai că mai am câteva. Sau un burdălean, mi-e treaba lui. Hai că vedem. Că pe gard nu se poate spui că are 150 de kg. Hai că dă ție provocarea, mă, să dezvălești lemnele. Hai să vezi următoarea provocare ce să ai. Nu mă interesează. Eu le aștept pe toate, tu nu mă filmează. Eu le aștept pe toate provocările. Lasă, nu mai da. Hai. Ți-am zis că unghiul ăla e bun. Bun, E bun, ză. lemnele. Nu! O frare mie, pădure bună, ok? Hai încă, o tăia tasul, tricopa și ce? Bun, hai încă. E furtun, dar nu că nu mea. Că n-ai apă, că ești de ala. Au, iei globul ăsta de aici. Da.
și l-o spargi. Nu mă, dichire pe moarte. Da, bun, le ai și mi plac fac asta și ca o torsă. Bă, te omor, da? Aha, iau. Și fuge și bă, te omor, n-o stai, mă, zic, tu ne-ai fără bani. Dar fugi. Dar fugi mai tare. Ai fost șeful la început, am și eu. Deci, ai piseama și pe tine și pe șapcă. Cum ai fugit pe mașină, știi? Fugi, fugi, am, stai. Fugi pe mașină, fugi pe mașină. Fugi, mă, fugi, mă. Dar fugi mai tare, mă. Fugi de om. Fugi, mă, că fugi mașina, fugi. Da, hai încă. Bun, hai că l-o și rupt. Acasă e de omorât, hai. Hai că am eu șeful tău. N-am stat și provocare, dau. Să-i tombolul lui Anca. S-a dus la cine. Me? Dai tu sau dau eu? N-ai că dau eu. Da, capul meu, ce provocare dau. Ia, pe YouTube-ul eu. Bun, bun. Așa. Îmbrăcat la paradă. Nu se învață. N-ai, dai. Bun. Nu mai ăsta, mă. Vezi să n-apeși. Hai să te văd, mă. Cine e șef? Șeful tău, bă. Da-te dreacu. Hai, stai că mai am. Nu mai poți! No, bun, îți dau provocare să fugi până la magazin. Să mergi până la magazin să cumperi un suc. Sau să iei cu mine? Vin cu tine, dar pe jos. Nu mă, că prea mult durează și pe cald. Altceva, facem orice. Asta nu mă simt, pot dacă vrei. Să fugi până la bloc. Și înapoi. Cu telefonul în mână. Măi, ca fug încolo până la blondă dacă vrei. Nu. Bine, până la blondă. Nu, hai. Dar vezi că mai opresc așa, știi, pe sărită, nu filmez. Nu, bă, Câte 3-4 secunde, știi cum, fă te 10. Hai. banii. Nu, când ziua fac așa. Ba da, nu. Hai. Taci. Mă, tu ai zis că tine să fug, nu să și strâng. Să fui până la bolnă și să spui hoțule mi-ai luat banii. Aha, știu. Bun, bun. Hai, mă! O, tu nu-mi iei ce mamă. Hai, Sami. Hai că am de aici. Am ce fugi. Bun. Până aici. Apoi bă, mort. Da și un like ceva, că mai pot. Aici era fain un teren. Ce-mi doare mâna, mă? Bă, te mor, fugi! Gata, bă. Bă, că-s mort. Haideți aici. În continuare, fără oprire. Puneam telefonul în stâng. Hai, încă o provocare și gata. Și terminăm. Hai, dai. Bun. Ține. Asta o să fie ultima provocare. Mai facem cu una, o plan 25 măcar, că nu mă duc am 9, din pe cald.
Am auzit în magazin. Ai auzit că am pus-o? Da. Dori. Mă, dar e frumos, așa. Hai de capul meu. Da bine. Provocare. Una așa mai extremă. Ca lume. Să nu pot suporta. Hai, nu știu. Eu e gata, scriu, mă. Hai că nu ți-așa de greu, nu? Eu. Mă sui mașina la Salonica și mă conduci cu mașina. Nu. Să nu-ți greu, mă. Nu, mă. Nu, bine, hai. Asta e dacă se rup, stai cum pui provizorul. Apoi m-am pus eu și nu s-a rupt. Hai telefoană, bă. Mai ia-ți. Am într-o ca cea lui Nicula și tu. Albastră. Nu zi la tatu. Dar numai cu picioarele afară. Nu deschide ușile. Are BMW pruncul la 12 ani. Îi trau ronghi. Nu. Nu Bă, chef. dar cum că eu mă pun, că uite. Dar trebuie ușile închise. Hai să vezi. Hai de cap unde să sui prost. N-a ține telefonul. Că Nu, na. toți sunt. Păi tu nu mă sui, na. Să văd cum mă sui. Păi ce? Bă, uite așa cum am pus eu. Tu așa? Nu ți 12 milioane, nu? Low power. Ridică-te! Ce s-aude când e rău power? Aaaa! Bă, nu, mărs un cic. Alta provocare. Da. Hai că a fost faină. BMW. De pe... Bun, dar la asta filmezi tu, da? Bun. Hai, mamă, pe asta mă duc într-o. M-am dus am un an. Până la portă și înapoi de 2 ori. De 2 ori, bun? Mai bună ce, mă? Nu, hai. Bă, că ai și de Nu, du-te cu asta. Hai, mă, cu ce care mai bună, mă. Nu, mă, dar eu vreau cu asta. Nu chef cu asta. Aici, pe asta, fie, de. Hai, de 2 ori. Înapoi la portă, pe aia vii aici și pe aia mai te duci odată. Hai, mă. Hai că mă împinge. Dar, bă. Opa! Hai, pide-mă că am o plăcină oră. Și la apoi și pe aia mai faci o tură. Și pe aia mergem și noi la magazin. Pinge, pinge. Cu ciciorul. Gata. Dar n-ai sus BMW-ul. Nu-i bă. Mai știu eu că pot să zic. Păi mai vii o tură. Ba da, bă. Așa e provocarea. Iată că mă lugesc aici. Hai, asta, cine e șeful la final? Cine e șeful la final? Da, bun. Provocare. Nu mai gata. Ultima, că să fă ușor. Bun, hai. v-am pupat Nu, nu ne-a și încheiem pupat. un video. Ceau. Nu să faci Vă o pup. prezentare. Hai, mă, facem. Nu mai. Una îți dau, una tu. Și gata, așa. Nu mai. Că nu mai facem cu asta. Dar Nu, du-te. nu mai vreau. Bun, ceau, v-am pupat.